Ce multă lume nu prea știe despre Ceaușescu e că acesta avea un vis cam neconvențional pentru acea vreme. După 10 de ani de a conduce Republica Socialistă România, Ceaușescu se plictisise și voia ceva nou în viața lui. Eu vreau să fac surf. Ceaușescu a dezvoltat o pasiune pentru acest sport tropical după vizionarea filmului The Endless Summer 2 și a început să viseze la transformarea României în capitala surfului est-european. Aici vreau să faceți un ocean. Nici măcar blocurile n-au putut sta în fața dorinței tovarășului de a călări valuri. Însă această pasiune a devenit mai mult o obsesie pentru tovarăș, acesta fiind înghițit total de stilul de viață hawaian. Aloha! Aloha! Nimic nu se compară cu a călări un val dimineața. Măi, Nicu, te rog să încetezi cu surfing-ul ăsta, că sperii oamenii. Mulți dintre apropiații dictatorului sunt de părere că obsesia pentru placa de surf este lucru care l-a dus pe Ceaușescu la și pierde poziția politică, dar implicit și viața.